Cel puțin 8 oameni au murit, iar alți 11 au ajuns cu răni grave la spital după ce un imigrant uzbek a intrat cu autoturismul pe o pistă de bicicliști. Teribilul atac terorist a avut loc chiar de Halloween în inima orașului nord-american New York. Totul s-a petrecut în apropiere de monumentul dedicat victimelor atacului din 11 septembrie 2001. Individul a fost împușcat de către polițiști, iar pe una din banchetele mașinii cu care a comis atacul a fost găsit un bilet în care scrie că a acționat în numele grupării radicale Statul Islamic. Vă avertizăm că urmează imagini, dar și detalii ce vă pot afecta emoțional. I kind of typically threaten three bicyclists. It sounds like a terrorist attack. I'm not sure what it is. Einer respond nicht. Drei leben noch. Au fost scene de coșmar la New York. O camionetă a intrat pe contrasens pe o pistă de bicicliști. Autovehiculul mergea cu viteze excesive, așa că mai mulți oameni au fost practic călcați de roțile mașinii. Speriați, cei aflați în zona au început să fugă. Everyone started running, then we started running too. We were all anticipating like a gunshot at any minute. Străzile erau mai aglomerate ca de obicei pentru că oamenii s-au adunat pentru a participa la o paradă de Halloween, ce urma să aibă loc. I thought it's something, maybe it might be something from the Halloween, but when I heard the gunshot, then I got really scared. Polițiștii au anunțat imediat că este vorba despre un atentat terorist, pentru că pe una din banchetele camionetei, la volanul căreia se afla cetățeanul uzbek, a fost găsit un bilet pe care scria că acesta a acționat la comanda grupării radicale Statul Islamic. Let me be clear, based on the information we have at this moment, this was an act of terror and a particularly cowardly act of terror aimed at innocent civilians. Aimed at people going about their lives who had no idea what was about to hit them. Atacatorul a fost împușcat mortal de către oamenii legii imediat după comiterea atacului. Oh my God! What the fuck? Oh my God! What the fuck? Acest atac a fost criticat dur și de președintele SUA, Donald Trump, care a cerut subalternilor săi ca străinii să fie supuși unor controle mult mai riguroase. Atacatorul de 29 de ani este originar din Uzbekistan. El s-a stabilit cu traiul în Statele Unite încă din anul 2010. Menționăm că pe rețelele de socializare gruparea Statul Islamic a avertizat că va comite multiple atacuri în ziua de Halloween.